Victoria basketbalistelor de la Olimpia din ultima etapă contra celor de la Sportul Studențesc a fost astăzi răsplătită de către oficialii echipei cu o vizită la Castelul Bran. După efortul depus în jocul cu studentele, fetele de la Olimpia Brașov s-au relaxat preț de 2 ore la Castelul Bran. După evoluția foarte bună de sâmbătă, astăzi a venit recompensa. De Halloween le-am promis la fete că le aducem la Castelul Bran. Este un prilej de socializare. Echipa a devenit destul de unită. Formăm într-adevărul sens al cuvântului o echipă. S-a văzut și în meciul de sâmbătă. Spiritul de luptă și de devotament față de echipă și față de cei care se implică în bunul mers al echipei. Cred că a fost o idee foarte bună, un loc inedit de a ne petrece această zi și sper să fie de bun augur pentru următoarele jocuri pe care le avem de disputat. Puteți monta niște coșuri de basket aici? Da, ar fi interesant. Nu cred că este cazul totuși. Au fost impresionate fetele de ce au văzut? Da, sunt convins că au fost impresionate. Majoritatea dintre ele au fost pentru prima dată în acest castel și sunt convins că vor reveni și chiar vor povesti prietenilor lor ceea ce au văzut aici. Pentru majoritatea fetelor de la Olimpia a fost pentru prima dată când au trecut pragul celebrei locații din Bran. Toate jucătoarele au fost extrem de încântate de ceea ce au văzut. Mi-a plăcut foarte mult ce am văzut înăuntru. Sincer, mă așteptam la cu totul altceva, dar sunt plăcut surprinsă de vizita la Castelul Bran. Până acum am văzut doar la televizor imagini cu Castelul Bran. Nu am văzut niciun vampir înăuntru. Știu că aceștia ies seara. They don't come out during the day. Did you like the castle? Yeah, it's my first time to see this castle. Dată când vin să vadă castelul? Yeah, I like very much. Mi-a plăcut foarte tare. I'm so happy because I learned something new, some historical stuff. De asemenea, sunt foarte fericită că am învățat lucruri noi despre istoria locului unde sunt. Ți-a fost frică înăuntru? Have you been scared? No. Etapa viitoare, brașovencele vor avea parte de o deplasare imposibilă. Olimpia se va deplasa la Târgoviște pentru jocul cu CSM, echipă care la debutul în Euroligă a pierdut la un singur punct jocul cu italiencele de la familia Schio. Fetele de la Olimpia au mulțumit invitației de a vizita Castelul Bran cu o fotografie de grup și o minge cu autografele jucătoarelor. Încântat de cadoul primit, administratorul castelului este convins că brașovencele vor câștiga sâmbătă. Sigur vor câștiga următorul meci. Sunt sigur că ăsta este un motiv suficient de puternic ca echipa să câștige următorul meci. Precum vampirii la Târgoviște? Mai rău. Chiar în casa lui Țepeș vor câștiga. Înaintea jocului de sâmbătă, cu 11 puncte acumulate în 8 partide disputate, Olimpia Brașov ocupă locul 6 în clasament.